Hace pura mea. Ala, nu pe șutul că tu! Bă, stai, bă, loc! Nu da, stop! Nu filma, stai că Eu ce ne-am găsit. Stai, eu țărea că-mi vei din joc. Stai, frate, suntem. De ăsta! Bă, că mă rup pe acolo! Atunci unde filmăm? Unde filmăm atunci? Aici, că e de oră. Păi stai că atunci stai pe bancă. Vii aici. Stai să stau pe bancă. Să dau start. Mamă, sară și rău. Bă, și eu stai. Capul ăla s-a schimbat viteza. Nu fulgura este. E boaie. Jingle! Eu te pesto. Cum are ușor la întâia. De unde se duc? Pe aici? El pupă la Alla vale! Alla vale dai! Filmează, filmează. Io sai come si Servania. E Servania. E Servania. Stai! Oh, la tata! Oye! Сейчас небу. Come avrà să fie? Ceva. Cominci? Eu am putut ca norocul.
eu se patinează. Asta duc să-mi tai. Așa am făcut și eu de-am țicat acolo. Ia, bă. Hai, bă, vero odată. Se gata minutile. Ecco, scare ora ceva. Merg, bă, astăzi, bă, că se gata minutile. E filmat. Mai știu și eu cu asta la vale. Dar n-ai frână, bă. Am pe spate. Dacă și ține bine. Bă, Serbi, dar de ce este așa, băi, cum a prins? Nu e mai mă. Îl frame eu. Așa, de ce? Ce vrei? Nu după cum vreau eu. Mamă. Hai la mine mașina. Am piciorul. Ce vrei să faci mai bine? Germania. Mădălin nu are probleme pe spate. Eu nu. Nu, că nu știu, numai dacă știi cum trebuie. Uite-la. Răzva vrea să rupă frumoasă. Șermanie. Șermanie. Am fost devenit turpe. Locuri de pupat, pământul. Ăsta-i fac. Șermanie. Ca pupă primul pământul tău. Eu încă nu l-am pupat. Era. Ia pe Luciu. Ho! Mai rupe ce-ai, nu mă. Bă, noroc că am apucat un picior pe frână. Lasă-mă. Băi, lasă-mă că strigă frate. Vine. Nu mă dă strigă. Asta nu-i normal, mă. Hai, bă, legăm drumul. Nu, filmez? La Ion. Am prins și... am prins și gripul de scooter.
nie chęt. Nie, pula. Nie zaśmiał się do. Dobrze. Fajnie. Se te ogni camera di filmato. Bă, tu noroc ai cu frâne pe spate. Eu cu BMX nu frânea pe cum la bani. Bă, Răzvane, mi-a coborât cu aia mea cu frâne pe față. Eu numai cu frâne pe față am coborât, bă, dar era uscat, bă. Am un mătic că mă țip în capul, bă, uai. Răzvane, mă ajută. Ioane, mă lasă țâră, mă, Dălini, mă lasă țâră. Ce lasă, Ioan? Ioane, dă și la mine. The crazy boy. On the bike. Sunt ele spatele. Hop, dar n-are numai pe față. Hei, bă, prinde și mașina, ghip. Stefanisto. Tângâi. Stefanisto, bă. Eu nu că... Dă. The crazy boy. Răzvane! Răzvane! Răzvane, tu luați afilată când trebuie. Nu crezi de mine. Dă, băi. Dă, bă! Bă, să mănânc. Hai, liniștit, chiar e. Nu dai atură! Cu scuterul. Nu se ridică pe o roată cu scuterul, dă, bă. E, cu hoinarul e. Oh, oprește-te, uite. Pula mea de... Nu mai dai că eu zic e nou, bă. Nu, oprește-te, du-te în tren. Ăla nu-i cu întâia. Bă, tu știi că tu nu ești cu întâia. Nu, dă-i. Lasă-te. Răzvane! Ia gheisea pula. Oh! Carbone! Pupa asfaltul! Asta e de 2 ori, meu ușor. Aia, bă. Aici a fost toată vremea. Aici a fost Bă, ta fi dus la Janet? Cum? Asta patinează și pe loc. Ai chef! Dar nu te-am spus asta că e frână pe față. Ștefanii pe ăla și de aluminiu. Oh, cutică.
Tot îți transpirat. Mamă, ce febră a făcut de la Ioane, până, fii mă. atent. Bă, Hai că te culpi. Am picat o dată, dar nu chiar. Ce mă